Deși nu este un subiect tocmai plăcut, dacă ești stăpân de câine, atunci te-ai confruntat cel puțin odată cu episoade de diaree. De fapt, aceasta este o afecțiune destul de comună la căței și poate varia de la una sau două episoade ușoare care se rezolvă rapid până la simptome gastrointestinale severe care pot indica o boală mai severă și necesită vizita urgentă la medicul veterinar. În oricare din situații, este bine să știi mai multe despre simptomele și cauzele acestor episoade. Nu încerca să diagnostichezi câinele, dar învață să observi schimbările de comportament și sănătate pentru a putea înțelege mai bine această afecțiune. În cazul în care diarea nu persistă mai mult de o zi, atunci nu reprezintă un motiv de îngrijorare. Dacă perioada se prelungește însă, este obligatoriu un consult veterinar, deoarece poate să intervină deshidratarea sau poate să indice o altă problemă de sănătate. În acest video o să vorbim despre cauzele diareei, simptomele acesteia și despre importanța analizării fecalelor. Dar înainte, nu uita să dai un like, un comentariu și o distribuire, pentru că mă ajută foarte mult, iar dacă ești nou pe acest canal, nu uita să te abonezi și să apeși pe clopoțel pentru a nu pierde vreo postare. De ce are cățelul meu diaree? Așa cum spuneam, multe lucruri pot să deranjeze echilibrul sistemului digestiv la câine, provocând diaree. Cauzele ce stau la baza scaunului diareic la câine pot fi multiple, dar printre cele mai frecvente amintim: dieta necorespunzătoare, consumul de alimente de la masa omului, mâncare stricată sau prea multă mâncare de câini. Schimbări de dietă. Poate dura câteva zile până când sistemul digestiv se acomodează cu noul tip de mâncare. De aceea este recomandat că atunci când modifici brandul sau tipul de mâncare, exemplu, junior adult, adult steril, etc., să o faci treptat, amestecând noul tip cu cel vechi. Acest lucru se face pe o perioadă de 7 până la 10 zile, crescând treptat porția de hrană nouă. Paraziții. Infecția cu paraziți interni va provoca în multe cazuri câinilor episoade diareice. În acest moment este recomandat să apelezi la medicul veterinar pentru a se recomanda tratamentul potrivit pentru deparazitare. Printre cei mai întâlniți paraziți interni care provoacă diaree sunt viermii rotunzi, viermii inelați și giardia. Plante toxice. Anumite plante de apartament sau sălbatice conțin în frunzele lor substanțe nocive pentru animale. În cazul în care câinele roade frunzele sau tulpina acestor plante, poate avea o reacție neplăcută. Antibiotice sau medicamente. La fel ca în cazul oamenilor, câinii pot suferi de diaree în urma unui tratament cu antibiotice sau alte medicamente. Stres sau tulburări emoționale. Câinele stresat pe termen lung poate ajunge să sufere de episoade de diaree. Înainte de a stabili această cauză, este important să fie excluse celelalte cauze. Obiecte străine. Diarea la câine poate apărea și din cauza ingerării de obiecte străine. Jucării mici, bucăți de plastic, șosete, bucăți de material și lemn, insecte, etc. Toate acestea pot provoca tulburări stomacale sau, mai grav, un blocaj intestinal. Boli virale. Cele mai cunoscute boli virale care provoacă diaree sunt parvoviroza, jigodia și coronaviroza. Infecții bacteriene cu Campylobacter, Salmonella, Clostridia și E. coli. Câinii se pot infecta prin ingerarea de mâncare contaminată care este dezghețată în cel la temperatura camerei. Carne de pasăre, porc, vită, lapte de vacă, carcase de animale și deșeuri de abator. Materii fecale de la animalele infectate sau apă contaminată. Diverse boli ale organelor interne. Afecțiuni renale, hepatice, etc. Care sunt simptomele diareei la câine? Pentru a recunoaște o situație în care câinele tău prezintă o problemă, este indicat să cunoști simptomele de bază ale diareei la câine. Acestea sunt scaune frecvente, moi sau lichide, volum ridicat de fecale, flatulență, sânge sau mucus în scaun, efort la defecare. De asemenea, diareea mai poate fi însoțită de simptome mai severe cum ar fi vomă, letargie, nu se mai joacă, deshidratare, scăderea poftei de mâncare, scăderea în greutate, febră, dureri abdominale. De ce este important să analizezi fecalele câinelui? Culoarea și consistența scaunului câinelui poate să spună foarte multe despre starea lui de sănătate. În cazul diareei și nu numai, este important să îi poți spune veterinarului astfel de detalii pentru a facilita un diagnostic corect. Spre exemplu, culoarea fecalelor câinelui indică ceea ce se întâmplă în interiorul organismului. Culoarea maro-ciocolatiu este normală. Fecalele cu tentă verde indică consumul excesiv de iarbă sau probleme cu vezica biliară. Culoarea portocalie sau galbenă arată probleme la ficat. Prezența sângelui poate indica leziuni. O culoare foarte închisă, negru, arată o sângerare la nivelul stomacului. Fecalele de culoare gri pot indica probleme ale pancreasului. Fecalele în care se zăresc puncte albe poate însemna prezența paraziților.
Ai încredere în instinctele tale și sună veterinarul dacă tu crezi că este ceva în neregulă cu animalul tău.